Nu auziți cum face, oamenilor. Auziți cum face. Pregăteală mâncați așa. Ia. Asta e apa care curge. Ia. Nu-i bai. Unde e lingura de lemn? Uite-o aici. Ia. Că se frigă bine. Ne. Vedeți-l? Crocant și slănină. Ia uitați-o și slănină, ce faină. Vedeți-o? Așa, mă, oameni, mă. Asta e șmecherie, nu? Ce-mi spuneți voi mie că ca și la bunica la țară. Și voi sunteți la bloc. În spatele blocului și nu știu pe unde. Ia. Lăsați-o pe bunica că vremurile alea s-au dus. Acum sunteți cu Nelson. Eu acum numai vă pregătesc ca să înțelegeți cam ce podcasturi fac eu. Știți când? În momentul când, ia uitați câte lemne sunt și eu totuși mai zvârlu unul. Ia, mândreață. Vedeți? Ia, lasă-mă. Aici e tepșa lui Liana de la ceaone.ro. Vedeți? Ia. Acum noi punem capacul acolo frumos înapoi. Numai așa nea, pe priveliște. Zgrăde asta. Deci cam ce podcasturi fac eu cu voi și ce pregăteri fac eu. Bă, vedeți că sunt profesor în arta culinară. Sunt profesor mâncavaș. Și ce pregăteri fac eu cu voi? Bine, uitați-vă. Nu vreau să vorbesc aiurea. Nei. Ia colenia sus, cuptor. Cuptor, nu așa, cuptor greu. Vorbesc cu ceaone.ro și mi-aduce oameni grei. Facem cuptură acolo, mâncați, băgăm purcei, tită, de casă, tot, cocou și nu mai cucurigul acolo. Cucurigul în Laboș. Și acolo în ea, într-o cameră, o familie, într-o cameră, o familie. Jos, bucătărie, iarnă, înțelegi, tot. Ni, jacuzzi acolo. Dacă nu o vând. Dacă nu veniți cu bani să-mi cumpărați. Veniți cu bani să cumpărați și ca să nu o vând, atunci îmi donați. Îmi donați care ce puteți, unde puteți. Băgați, mă, băgați, nu stați așa. Ia, îmi dă ceaiuri. Crede că-s român. Eu sunt cu cărnuri, cu whisky, cu vinuri, cu din alea și îmi dă ceaiuri. Te mai rogi așa câteodată la Dumnezeu și s-o pui și pe măta și pe tăneamul tău să zic că te-am ținut lângă mine atâți ani. Ce să mă rog? Că nu te-am lăsat. Ha? Mai bine te-ai rugat tu. Stai acolo, cap pătrat. Te zii. Cap rotund. Vine aici. Cine-i dragostea mea? Cine-i? Ia și în ea făcea. De-abia să întorcea că tămâi când, mai de mult, când zic, tu, Liana, de ce ai fugit de la mine? Ha? Înțelegeți cum stă treaba? Ia. Uite. Nu. Mami, adă cartofii aia. Nu tot mânca, adă cartofii aia. Și aruncă-i acolo unde zic eu, unde ți arăt eu. Pe marginea asta mi-a pune-i. Așa, treci. Bun. No, de acum, oamenilor, ia uitați-vă. Eu le găsesc locul. Vezi-le? Carnea o adun sus. Cărnațul la fel. Ia. Vezi? Și nu mai știi ce să-i dai. Fârcăleață. Ia.
Uitați. Aia e, mă. N-am pus sare, n-am pus chiperi. Nimic. Și am îi lăsăm să se cocă. Vedeți? Cu carnea păstiei, cu tot păstiei. Uitați. E bine. Mândreață. Hâț. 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 Aici de nu ești atent. Așa nu ni se încălzesc ăștia de numai. Ne ardem. Ce urmărești? Ce vrei? Mai e mult că mă prindeai așa, mă și executai japă, mă țăpai în pat, mă țăpai în pat, mă dezbrăcai, te dezbrăcai și tu, cu 10 mâini mă dezbrăca și s-a dezbrăcat. Am-i bătrână săraca, am-i bătrână săraca. Înțelegeți? Ia, mami, ni mami, hau, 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 câinii latră, ursul bere, ni. Tarala, tarala, unde fugi? Tata bandit? Tata, la mami, și ăștia zice că bota mea e mort. Dar și eu le dau. Bă, de 7 luni, de 7 ani. Spune-le, mami, cum stă situația? Ha? Nimic? Mai băgăm o lemne pe foc.